care au excelat la categoria spectacol, imprevizibil. Formidabil. Ce ritm are acest meci, ce frumos se joacă, a fost punct important pentru că deja Stosur începuse bine game-ul pe serviciul adversarei. 0-30 era riscant scor. Admirabilă Sorana Cârstea la capitolul dăruire în joc. Și acum serviciu foarte bun. 30-15. Nu știu din ce cauză, dar am văzut că Sorana Cârstea nu a participat la meciul de Fed Cup pe care România, la meciurile de Fed Cup pe care România le-a jucat în Israel. Prezența ei ar fi adus un plus de valoare echipei. România a fost învinsă în drumul ei spre încercarea de a se califica într-o grupă superioară de echipa surorilor Radwanska, Polonia. Câte 3 ași de fiecare parte. Încă o dată apreciez serviciul Soranei Cârstea, care, iată, în multe momente se ridică la valoarea celui al adversarei. Cum încheie acest game, al doilea as la rând. 3-2 pentru Sorana Cârstea, setul 2.